Doi prieteni se aflau într-o sală de așteptare aparent relaxați, iar unul dintre ei a decis să-l filmeze pe vărul său, care adormise lângă el. Până aici, nimic neobișnuit, doar un simplu videoclip amuzant. Dar în timp ce mișcă camera prin încăpere, ceva din fundal începe să atragă atenția tuturor spectatorilor. La început, totul pare liniștit. Scaune, liniște și o sală obișnuită. Dar acum, uită-te cu atenție la oglinda care se află în spatele lor. În reflexie, vărul, care se presupune că doarme, pare să aibă ochii deschiși. Și nu doar atât. Din când în când, pare că se uită direct la cameră. A fost acesta doar un simplu efect al unghiului și al luminii, sau acea reflexie arăta ceva ce nu trebuia să apară acolo? Liam este un investigator paranormal care obișnuiește să viziteze locuri abandonate în timp ce transmite în direct. Într-una dintre nopți, el a decis să intre într-un cimitir vechi și și-a îndreptat camera spre o biserică abandonată care părea complet întunecată. La început nu părea să fie nimic ciudat, doar o fereastră spartă, pereți vechi și liniște deplină. There's a ghost in this empty house. At first sight, there's nothing there. A mysterious figure appears. Dar aici vine partea ciudată. Liam îndepărtează camera doar pentru câteva secunde, iar când revine și îndreaptă din nou camera spre aceeași fereastră, ceva pare să se fi schimbat. Este o siluetă întunecată cu formă umană, care apare nemișcată în spatele geamului, de parcă l-ar privi din interior. Unii oameni cred că ar fi putut fi cineva care se ascundea în biserică. Alții cred că Liam a surprins ceva mult mai greu de explicat. Ultimul cuvânt îl ai tu. Era o persoană sau ceva care privea din întuneric. Violet filma videoclipuri pe Snapchat cu filtre, pur și simplu se juca cu camera și trimitea selfie-uri prietenilor ei. Dar dintr-o dată a simțit că ceva nu era în regulă. Deodată a avut acea senzație incomodă că cineva este în spatele ei, deși nu auzea absolut nimic. S-a întors, dar nu a văzut pe nimeni. Totuși, a îndreptat camera spre cameră, iar aici videoclipul devine cu adevărat ciudat. Filtrul facial începe să detecteze o față într-un loc unde aparent nu este nimeni, ca și cum aplicația ar încerca să se concentreze pe ceva invizibil. Câteva secunde mai târziu, ușa dormitorului se mișcă încet, până când se închide singura. Potrivit lui Violet, aceasta a fost prima și ultima dată când a trăit așa ceva, dar spune-mi tu, a fost doar o eroare a filtrului? Și ușa s-a mișcat din cauza unui curent de aer. Prea multe coincidențe, nu crezi? Jorge locuia singur în apartamentul său, dar timp de câteva zile a început să simtă că ceva nu era în regulă. Zgomote ciudate, mișcări inexplicabile și acea senzație incomodă că nu este complet singur, așa că din toate aceste motive a decis să monteze o cameră de supraveghere în camera sa, pentru a încerca să înțeleagă ce se întâmpla.
Timp de câteva minute nu s-a întâmplat nimic. Dar deodată, un scaun începe să alunece încet înapoi și se rotește singur, ca și cum cineva invizibil l-ar fi împins. La scurt timp după aceea, o umbră întunecată pare să traverseze toată camera. Trasează o linie groasă de sare la intrare ca protecție, dar mai târziu umbra reapare. Go from here and a heavy salt line right there. Și o cruce pe care o are agățată pe perete pare să se miște în sus. După ce a revăzut înregistrarea, Jorge a decis să plece din acel apartament pentru totdeauna. Spune-mi, dacă ți s-ar întâmpla ție asta, ai mai rămâne măcar o noapte? În Brazilia, influencera Jessie Lancastra a postat un videoclip care la început părea un vlog de noapte foarte normal. Ea se relaxa în piscina casei sale, filmându-se liniștită, când deodată ceva s-a mișcat în spatele ei în apă. Fii atent la suprafața piscinei, pentru că totul se petrece destul de repede. Noite, mas eu vou entrar sim na piscina, porque se tem piscina, tem que usar, né, gente? E ainda agora que eu tirei o cabelo, né, o loiro que antes não podia entrar. Aí agora, meu amor, agora eu entro, agora é maravilhoso. Aí o que acontece, gente? Eu queria contar um negócio pra vocês que aconteceu essa madrugada. Eu falei só um pedacinho, né? Eu tava dormindo. Gente, vocês perceberam que apareceu? Moxa, mas quem tá lá é a Meg. Meg? Não, gente, aquilo foi a pata da Meg. Eu vou lá. Meu Deus do céu, gente, que babado foi esse? Ui. Ui, gente. Ai, você. Pentru o clipă, pare că o mână palidă se ridică din apă. Eu tava dormindo, né? Eu tava dormindo, né? Eu tava dormindo. Jessie se întoarce imediat, gândindu-se că poate era unul dintre animalele ei sau ceva ce plutea. Dar când se apropie să verifice, nu găsește absolut nimic. Potrivit ei, era complet singură în acel moment. Poate a fost o reflexie, poate o iluzie cauzată de apă sau ceva ce camera a surprins pur și simplu din întâmplare. Dar dacă aceea era o mână, a cui era? Donna Ice a trecut printr-o perioadă foarte grea în anul 2009, moartea tatălui ei. De atunci a început să simtă că în casa ei se întâmplau lucruri ciudate. Câțiva ani mai târziu, deja în 2014, ea a decis să se mute, crezând că astfel totul se va termina. Dar, după spusele ei, activitatea a urmărit-o în noua ei locuință. Vino din nou la mine, te rog.
if I said, because you'll think I'm losing the plot. I'm not. How is this possible? Guys, you've got to be seeing this. Who are you? What do you want? Are you restless? What do you want? Why won't you leave me alone? What is it you're trying to tell me? Guys, you're seeing this, aren't you? This is ridiculous. Guys, this is ridiculous. Sorry guys, I'm just calling it. Mai întâi a fost o ceașcă care a căzut de pe teșghea, apoi o monedă care s-a mișcat singură într-o carafă, dar cel mai neliniștitor a fost când Donna a vorbit cu voce tare, iar o lampă părea să reacționeze la propria ei voce. Are you seeing this? Twice. That's twice now. Here we are again. And this is what I've been doing since last night. And it just keeps doing it and doing it and doing it and doing it. Guys, what? Seriously, mate. That's the two pences, yeah? There is no string, there's no magnets, there's nothing. Look, there's nothing. Nothing. Look. Break. What do you want? Guys, are you seeing it? Whoa. How is that possible? Come on, it's in a jar. Wow. And if anybody's wondering, the lines on the roof that you can see there, these two lines here, they're the reflection of the chain there. There is nothing, there's nothing there. This is all happening around me. And I just capture it as it goes. I'm not used to it now. Check it out. That is amazing. Well, if that's you, Pops, thank you. Is that you, Dad? Yeah. No, I don't like that. Oh, I don't like that. If it is you, Pops, then thank you for letting me know you're here. I don't know what the dark feeling is though that I get every time you're about.
Ea întreabă ce vrea acea prezență, dar nu primește niciodată un răspuns clar. Cu timpul, a început chiar să se îndoiască dacă era într-adevăr tatăl ei sau ceva mult mai întunecat. To put a bunch of keys on a to see if they get moving banks, creeks, you name it. Not sleeping, waking up at 3 in the morning. I'll just show you, that there's nothing there. Just a regular bunch of keys. Just your average keys on attack. There's the picture that got moved, and I'm getting a feeling again. Whoa! I knew that was gonna happen. And there's nothing in my flat, is there not? No, of course not. There you have it again. Yeah, I'm just going to upload this and then I'm going to go into the front room and get the footage I've just got in there. Well, that scenario that's just happened. It's so cold in here. I hope I've got that and I hope you see that, guys. No lies to this. This isn't a prank. This is real. This is happening to me. Scary actually, because being alone, my partner didn't come round for the day to my house, so I have to put it with all this going on. But I've managed to get quite a bit, so I just hope it's okay for you guys. I'll just keep posting as it comes. It's gone cold again. It seems so strange. See, I can feel there's something here right now. And yet I don't. No one here. Yeah, there's no one around me. Crezi că acesta este un spirit familiar sau ceva care doar voia să se hrănească din frica ei? O mamă și fiicele ei se mută într-o casă nouă, sperând să lase în urmă activitatea ciudată care, potrivit lor, avea loc în vechea lor locuință. Dar la scurt timp după ce s-au instalat, au început să simtă că poate acel lucru nu a rămas niciodată în urmă. Close the door. Can you close the door, please? What the? Open the door if you need help. What the? You do? Oh my!
open it wide as. Oh my God. Close the door if you need I help. swear to God, I'll put it on. I'll put it Oh on my. everything. What are they doing? What the. Bro! No! Yes, I knew. Yes, I knew. Elgin, Daniel, please. do you see it? Elgin, No. can you please? It's closed all the way, bro. It's closed all the way. you- It's Open it all the way if you need help. oh my God. Close the door if you need help. Close the door. I'm gonna cry, Quit bro. moving! Mama filmează ușa principală deschizându-se și închizându-se fără ca cineva să o atingă. Cel mai neliniștitor este că atunci când ea îi cere să se închidă, aceasta se închide. Iar când îi cere să se deschide complet. A doua zi, fiicele ei spun că este ceva în camera lor, așa că pun o cameră în timp ce dorm. Un obiect cade lângă pat, de parcă cineva ar fi tras de cabluri. A urmat-o ceva pe această familie până la noua lor casă? Sau totul are o explicație mai simplă? Mulțumesc că ai urmărit videoclipul până aici. Doar cei curajoși reușesc asta. Lasă un like, abonează-te și activează clopoțelul pentru mai multă groază. Să ai coșmaruri plăcute!